Cezărică, Hristos a înviat. Adevărat că am înviat și bine te-am găsit. Doamne ajută. Dumneate. La Călăraș, pe brațul Borcea. Da. Oraș dunărean, Da, care se învecinează cu județul Constanța. da, la Chiciu. La Chiciu, Uite, am luat-o și pe Livia. unde se trece Dunărea cu Bacul. Da. Uite, turnul de apă de la mama de acolo. Da. Și noua bază de agrement după Paleza Călărașul. Da? Sănătate. Doamne ajută.